mici, a fost ființat în anul 2019 în cadrul Centrului pentru Copii și Tineret al Bibliotecii Județene Panait Cernă, Tulcea. Obiectivul acestei inițiative îl constituie protejarea și conservarea patrimoniului material reprezentat de limba română pentru generațiile viitoare și facilitarea publicului larg la patrimoniul cultural al românii. Demersul Bibliotecii Județene este sprijinit de asemenea de Comunitatea Română din România, filiala Tulcea. În prezent, 20 de copii cu vârsta de minim 6 ani participă la activități, iar o parte dintre ei vor urca pe scenă în această seară. Coordonatorul grupului și al proiectului este bibliotecarul de origine armână, Mariana Margeană. Aplauze pentru ansamblul Nicu Armânici! Bună seara, dragi tulceni! Bună seara, dragi armâni tulceni! Suntem aici la o seară în cadrul Festivalului Săptămâna Interetnică, o seară dedicată nouă armânilor. Și după cum vedeți, ne-am îmbrăcat cu toții în trai de sărbătoare. Noi suntem micii armânici care venim în fiecare săptămână la Biblioteca Județeană Panait Cernă, unde desfășurăm un program educațional micul arămân. Printre cele mai importante momente și emoționante din viața unui om, fie el că este român sau arămân, este nașterea. Mai vreau să enumăr și botezul. De o mare importanță este nunta. Aceasta vom face noi în această seară. V-am pregătit un joc de rol prin care vom prezenta nunta la armâni. Și nu putem începe nunta fără să fie pregătită pâinea pentru nuntă. Fetițele pe care le vedeți prezente, ele sunt domnișoare, la noi, la armâni, se numesc surate. Ele cer făina, pe care plămădeți pâinea, din care urmează să mănânce toată nunta, toți mesenii. Nu putem începe nunta fără să avem simbolul nostru, a armânilor. Simbol care se numește flambură sau steag, cum mă știți mulți dintre voi. Acesta este pregătit de către naș și de către nașă, la noi nun și nună, iar în jurul nașului și al nașei se află cavalerii, pe care îi numim noi vârtați. Și nunta nu poate începe fără mire, care este aici prezent, și fără mireasă, care este pregătită, împodobită de către domnișoarele de onoare, numite, cum v-am mai spus, surată. Așadar, putem începe nunta. Bine veniți la noi, nunii a noștru voi, că vinioara spuse flambura. Tine lune și lună, cu flambura tu mână, tu corzi va cătați, tu cap jucați. Cu mânii ta vina, va ridem la viața, s-o luăm la noi și o aducem. Bun lună, lune și lună, cu flambura tu mână, tu duc și tu turnată, e thank you.
Este important
unii pe alții. Este important ca instituțiile de cultură din orașul Tulcea să sprijine comunitățile. Doar împreună vom reuși să ducem mai departe valorile și tradițiile noastre, a tuturor, a comunității tulcene. Îl invit pe domnul președinte să ne spună câteva cuvinte și vă mulțumesc pentru prezență în această seară. Bună seara, tulceni! Bună seara, armâni tulceni! Toată seara vă ascultez un program armânescu, cum dai ma cafe mes, toam, kim aramentă de voi pișeni. Sper că la mulți părinți, măi, papă, pentru că și nici și mai mai mult lucru. Toată seara, acum, n-am anunțit de tai ma oară pișeni armânism. Chistescu, să ne mai ești mâini lângă noi. Sunt colega mea, Mariana, care chirem atunci, dar chirem noi de acolo. Mă scuzați că nu dar ați înțeles. Sunt și colega noastră că mereu împreună. Eu am spus că armânește, dai mai de adun. Bănați!